De fiecare dată când mănânc calamar prăjit simt că o să explodez. Da, ai fost la Frank la spital? Am înțeles că are pietre la rinic, ce face? Am vrut și eu să merg săptămâna trecută, dar am ajuns târziu de la muncă și nu m-am mai mișcat. Da, eu și cumpărasem o mușcată lui maică-sa, dar am uitat-o la serviciu. Da, dar cum e el? E bine? E bine, nu are doar pietre la rinic. Am văzut toată procedura, au dat-o în serialul ăla cu Marcus Wolby, au arătat-o pe toate la televizor. Îți fac așa o tăietură în abdomen și după aia folosesc așa o lingură care seamănă cu lingura aia pe care o folosești ca să mănânci din gref și cu lingura aia iau pietrele și apoi le aruncă la gunoi. Ai spune că la câți bani dai ca să-ți faci o operație de genul, măcar îți dau pietrele acasă, nu știu, să le arăți la copii sau să le dai câinelui să se joace, dar... Da. Oricum, e nimica toată asta cu pietrele la rinichi, că... Bine, când s-a dus Frank la spital, a crezut că o să moară. Inițial i-au zis că are apendicită, apoi a crezut că a făcut un infarct și după aia i-au zis că s-ar putea să aibă cancer. Maica s-a murit anul trecut de cancer. Fratele lui a murit acum 2 ani de cancer. Toți din familia lui mor de cancer. Și a avut un câine și a murit și ăla de cancer. Avea un câine mic. Unul mic așa, pufos, un pudel alb, așa drăguț. Cum îl chema? Avea un nume drăguț. Angie, cum îl chema pe câinele ăla lor? De-l vopseau mereu în roz. Ăla mic așa, care a murit, era drăguț tare. Cum îl chema? Cum? Fulgușor, așa, Fulgușor îl chema. Da, a murit. Da. Săracul. Am avut și o intervenție recent. Nu înseamnă, nu e o operație. O intervenție e atunci când te deschizi, se uită în interiorul tău și apoi te închizi la loc și nu modifică nimic. Dar mi-au zis că sunt sănătoasă tuni. Da. Am doar o tumoră benignă. Nu, benignă. Tu te gândești la malignă. Nu, deci malignă și benignă sunt două lucruri complet diferite. Malignă e aia rea și benignă e aia poți să ai câte vrei, că nu pățești nimic. Da. Dar ce să faci acum? Faci cancer din orice. E în ce bei, e în ce mănânci. Da. Parcă când eram noi copii, nu era toată mâncarea și tot ce beam așa, nu era totul chiar otrăvit așa. Acum nici nu mai știi ce mănânci. Da. Și dacă nu mănânci, atunci e rău. Că există o boală și poți să mori din aia și dacă nu mănânci, cum se numește? E boala aia, dacă te înfometezi o faci. Cum se numește? Angie, cum se numește boala aia pe care o faci? A făcut-o fata aia și a leșinat atunci în baie. Fata aia, se întâmplă, boala asta are loc dacă nu mănânci, dacă te înfometezi. Cum? Anorexie, da. Anorexie, da. Da. Dacă nu mănânci, mori, dacă mănânci, mori. Eu prefer să mănânc.